Mulți spun că litoralul românesc a devenit prea scump și că nu mai merită. Așa că mi-am propus un experiment. Să plec din București spre Constanța cu un bilet de doar 36 de lei dus și să văd dacă mai poți avea un weekend reușit fără să cheltuiești o avere. Pe parcurs o să vă arăt cât m-a costat această escapadă și dacă, la final, a meritat cu adevărat. Bună dimineața! Plecăm într-o mică aventură din nou. Mergem la mare, la Constanța și nu oricum vom merge cu Flixbus. De ce vom merge cu Flixbusul? Pentru că este mult mai ieftin decât trenul și o să documentăm toată treaba asta pentru că chiar sunt curioasă. O să plecăm din București. Nu o să filmez doar experiența cu Flixbusul pentru că asta este începutul micii escapade la mare. O să vedem puțin și cum mai arată litoralul românesc, pentru că n-am mai fost de vreo 3 ani. Am refuzat să mă duc și să vedem dacă s-a schimbat ceva, dacă e mai bine, dacă mai rău. Mergem la Constanța. Asta pentru că e și mai aproape, este și oraș, avem și magazine, mall-uri, tot ce ne trebuie și este și mult mai ușor de ajuns și, sincer să fiu, mie îmi place mai mult acolo decât în orice altă stațiune. Așa că, da, haideți cu noi, pentru că voi merge cu verișoara mea, așa, într-un girls trip. Mergem către autogară. Da, eu cred că da. Măcar nu avem oameni în față care să-și lasă scaunul jos. Primul test a fost transportul. Am ales Flixbus pentru că era cea mai ieftină variantă pe care am găsit-o în ziua respectivă. Și, sincer, drumul cu Flixbusul mă așteptam să fie mai incomod, dar a durat aproximativ 2 ore și 40-45 de minute, iar pentru prețul plătit mi s-a părut o variantă foarte decentă. Totul a fost ok, de la rezervarea online la alegerea locurilor, dar pe care am plătit în plus 8 lei ca să stăm una lângă cealaltă. Am avut aer condiționat și vom vedea cum a fost și la întors. Și am ajuns la plajă, prima plajă pe care am găsit-o în față pentru că suntem frânte, suntem cu toate bagajele după noi pentru că nu putem face check-in-ul momentan. O să mergem la plajă, o să ne luăm un șezlong dacă nu este la un preț infernal. Înainte de a spune orice despre plaja din Constanța, trebuie să spun că există un lucru pe care cred că nu îl poți înlocui. Senzația de a ajunge la mare. Recunosc că mă așteptam să fie mai aglomerat, având în vedere că totuși suntem în iulie, dar a fost foarte ok. Acea aglomerație în care nu te calci în picioare, ceea ce pentru mine a fost ideal, fix ce-mi doream. Acum a fost cu plaja, cum a fost cu apa, cu valurile. Noi ne-am învârtit în zona plajei Nativo, Never Sea Modern, pe acolo am stat. Au fost valuri în prima zi, însă n-a fost în niciuna de speriat. A fost ok. Salvamarii ne lăsau să stăm liniștiți în apă, nu au fost incidente, ceea ce a fost foarte ok. Dar a fost și cu alge, bineînțeles că nu se putea fără. N-au fost pe plajă, au fost în apă. Și inițial nu le vedeai. După apăreau, erai înconjurat de alge, cel puțin în primele zile. În ultima zi a fost destul de rău, în sensul că era ca o ciorbă acolo, nici n-am filmat ca să nu vă dezgust. Dar, trecând peste aspectul acesta, au fost momente în care ne-am putut băga în apă. Erau zone și zone. Acum, pentru cei pretențioși, n-ar fi chiar ok, dar pentru cei ce pot trece peste partea aceasta, este decent. Dar, clar, evident, cum o să tot zic pe parcursul acestui clip, se poate și mai bine. Trecând peste acest aspect, un alt lucru care mi-a displăcut a fost nisipul, dar știam acest lucru și plaja în general era plină de scoici, dar da, din nou, un lucru ce se poate rezolva, însă cel mai probabil, nu știu, nu este o prioritate, nu se dorește neapărat, dar este un minus din punctul meu de vedere în acea zonă. Nu știu exact cum sunt în restul plajelor. Am ajuns și la cazare, hai să vedem cum se prezintă, cum intrăm aici, avem ușa, imediat
baia, care este micuță, dar este foarte ok. Important este că pare totul a fi curat și asta este cel mai important. După care, cum intrăm, avem un minibar. Bineînțeles, Doamne, ce bine că avem aparat de cafea. Oare avem și capsule? Hai să vedem. Nu știu ce să zic în privința acestui lucru. Poate doar dacă sunt pe aici. Dacă nu... Da, nu le vedeam, erau cât mine. Aici sunt două. După cum intrăm, avem patul, noptiere, un dulap, este suficient cât ne trebuie pentru 2 nopți. Cel mai important, aerocondiționat, că suntem la subsol. Un scaun, un birou și da, este suficient cât să dormim, cât să nu murim de cald, este perfect tot ce aveam nevoie. Ne instalăm și noi, ne facem comode și după ne continuăm activitatea. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a crazy love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Hey, I'm never the same. Whenever you're calling my name, I'm taking my sweet time. Hey, whatever the plan, I know I'm holding the best of me out of my hand. I know you'll always understand. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you. Hai să vorbim puțin despre oraș, pentru că tocmai ce l-ați văzut în imaginile trecute și am fost surprinsă să văd cât de multă lume era prin centru. Cât de animată era toată zona și zona cu faleza, dar și Bulevardul Tomis. Odată cu renovarea cazinoului, mi se pare că schimbă complet imaginea, nu neapărat a Constanței, pentru că Constanța este mare, dar cât imaginea zonei cu faleza. Mi se pare că, evident, arată mult mai bine. Eu l-am văzut și cum era înainte, și cu schelă, și fără schelă. Și schimbarea asta, într-adevăr, face diferența. Mi-ar plăcea să văd din ce în ce mai multe clădiri renovate. Unele, într-adevăr, aveau schele, dar puține. Și, da, bineînțeles că am fost dezamăgită să văd multe alte clădiri care își așteaptă și ele renovarea. Nu știu dacă se va întâmpla curând, dar e păcat, pentru că Constanța chiar mi se pare că are un potențial imens. Why, baby, why? Why, baby, why? Why, baby, why? I just wanna know. Why, baby, why? Why, baby, why? Why, baby, why? I just wanna know. Dacă este să vorbim despre mâncare, mi s-au părut că prețurile sunt cele mai ok de până acum. Și pe plajă, o să las pe ecran cam cât au fost fiecare. Nu am filmat tot ce am mâncat. Au fost unele bune, unele mai puțin bune, mă rog, asta nu contează. Dar cert este că dacă te duceai și pe plajă și în magazine, precum Mega Fru, găseai și la terase în centru, aveai ce să alegi. Adică, da, erau terase scumpicele, dar noi am găsit și la prețuri foarte accesibile. Și am ajuns și la drumul de întoarcere, tot cu Flixbus. A fost mai plin de data aceasta, dar nu ne-a afectat.
Ceea ce ne-a plăcut este că la locurile alese de verișoara mea și, Doamne, bine că am lăsat-o să le aleagă, că ea știu cel mai bine, am avut o masă și am avut mult mai mult spațiu la picioare, deci, să știți, 10C și 10D dacă vreți să alegeți vreodată la Flixbus. Am avut și internet, dar ce să vedeți, n-a mers, n-a funcționat. Asta este. Important este că, din nou, am avut aer condiționat, am ajuns foarte rapid, am ajuns mult mai repede decât, scria pe bilet, iar la finalul acestui experiment pot spune că pentru mine escapada la mare chiar a meritat. Cu un buget decent, zic eu, am reușit să ajung la mare, să mă și bucur de plajă și să petrec câteva zile fără să simt că trebuie să cheltuiesc o avere. Dacă vă gândiți la o ieșire de weekend prin România, eu cred că merită să mai luați în calcul Constanța și litoralul. Dacă ați fost și prin alte părți, nu vă așteptați la ceva wow. Și ceea ce e fain la Constanța și îmi place mie este că pe lângă mare ai cazinoul, delfinariul și multe alte locuri care fac orașul să merite mai mult decât o simplă zi la plajă, să zicem. Iar dacă ai ajuns până aici, spune-mi în comentarii dacă tu ai mai alege litoralul românesc pentru un weekend sau ai merge în altă parte, pentru că sunt chiar curioasă. Eu pot să zic că m-am bucurat de ieșirea asta, dar cel puțin pentru următorii ani nu cred că mai trebuie neapărat, adică aș putea încerca și alte locuri, dar atâta timp cât vreți un pic de soare, un pic de plajă, este ok. Cam asta a fost experimentul, vlogul de călătorie, o combinație de ceva. Ne revedem în următorul vlog.